Toți asta s-a venit în parc să facem mușchi, ne-a prins ploaie pe drum aici, ia uitați ce e aici, sunt toate ude pe aici, telespectatori, uitați cât am mai balta și ia uite cu fratele meu Ionuț aici, să facem, să vedem câte face, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acum diverse lucruri și face asta. Să vedem câte face. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să vedem. Am închis boare apa să mincea. Aici se face mușchi la picioare. Dacă strângem 20.000 de like-uri la acest video, facem și partea a doua. Oh! La partea a doua o să mergem în parcul la Buzău. Și o să filmăm cel mai tare vlog. Deci, nu cum ar fi azi, peste 2 zile. Mai avem un fel de... Tot panoramina astea sunt. Să vedem. Luăm întâi așa. Hai, hai, mai tare! Wow. O să încep să fac și eu, să vedem cât de tare pot să fac. Și după aceea o să facem și pe acelea